care merg la facultate și de ce nu putem să ne includem și pe noi, copilul din noi, cum îmi place mie să spun. Um, Astăzi o să vorbesc un pic despre mesele copiilor și despre pachetul pentru copii, pachetul pe care aceștia ar trebui să-l aibă cu ei sau ce ar trebui să existe în pachetelul copiilor la școală. Nu de multe ori am întâlnit în meseria mea și în proiectele pe care le-am avut copii de clasa 5-a până într-a 12-a, dar bineînțeles și copii care mergeau la grădiniță. Pe mulți dintre ei am reușit cumva să-i fac să înțeleagă ce înseamnă o nutriție echilibrată și ce înseamnă să mănânci sănătos, dar uneori, deși ajungeam la copii, nu reușeam să ajung la părintele de acasă. Și, de fapt, cam aici este un pic problematic, pentru că de cele mai multe ori mă duceam la școală și vorbeam cu copiii. Am avut un proiect foarte frumos cam acum 2 ani de zile. Se numea Ora de Nutriție și noi mergeam în școli. La ora de dirigenție petreceam cam 7 săptămâni, câte o oră pe săptămână, în care vorbeam despre nutriție, ne gândeam cum să facem mese, ce să gătim, cum să gătim și așa mai departe, asta împreună cu copiii. Un proiect care în timp a adus niște rezultate minunate. Mai acum, în prezent, ca să spun așa, fac parte dintr-un frumos program care are ca obiectiv prevenția de obezitate și diabet tip 2 pentru copii. Și aici mă refer la copiii din clasa 5-a până în clasa 8-a, care de fapt sunt cei mai predispuși spre a suferi de obezitate și de diabet. Proiectul este la scară largă în România, în Cluj și în Ploiești, acolo unde eu particip, și sunt peste 400 de copii din școli înscriși în acest frumos proiect. Ce vreau să vă explic este că în timp mi-am dat seama că, deși copiii înțeleg ce înseamnă o nutriție corectă și au cât de cât habar ce să mănânce, ce să aleagă, undeva intervine părintele care, din lipsa de timp, și aici nu este nimic de judecat sau de criticat, dar din lipsa de timp, efectiv, nu se prioritizează alimentația copilului și alimentația din familie. De cele mai multe ori, și spun asta la nivel global, noi nu prioritizăm alimentația și nu prioritizăm sănătatea ca prevenție, nu ca tratament al bolilor, pentru că atunci când deja suntem bolnavi, vorbim despre un regim alimentar mai strict și așa mai departe. Ce vreau să vă spun este că de cele mai multe ori pachetul copiilor are aceeași formă. Sunt 5 zile pe săptămână în care copiii merg la școală sau au diferite activități. Nu știu dacă m-am oprit. Sper să nu mă fi oprit. De cele mai multe ori aceștia au același pachetel la ei sau mănâncă același produs cumpărat de ei. De cele mai multe ori înseamnă un sandwich cu mezeluri. Și aici pot să spun sandwich cu mezeluri, parizel, salam, chiar și mușchiuleț în combinație cu brânză, cu cașcaval și cu ce se mai poate găsi, sau șnițele de pui. Mai avem varianta cu numărul 2, dacă în apropierea școlii avem magazine sau shawarmerii sau fast food. Mai avem varianta de shawarma sau mai avem varianta de covrigi, patiserie, merdenele și așa mai departe. Acest tip de alimentație bazat pe alimente mega procesate, pe fast food, pe alimente care nu conțin legume sau nu sunt fructe, alimente nutritive cu adevărat,
pot duce în proporție de 80% în partea de obezitate. Și asta spun pentru că mulți copii în prezent suferă și de sedentarism. Jucatul pe calculator, statul la televizor sau, nu știu, jucatul pe telefon. Da? Sedentarismul ia forme din ce în ce mai mari și cam aici ar fi de fapt problema. Alimentația precară pe care o avem și educația nutrițională precară pe care o avem, împreună cu un sedentarism, duc spre obezitate. Repet, sandvișurile cu mezeluri, patiseria, covrigii, shawarma, Mac, KFC, cartofi prăjiți, gogoși și așa mai departe, nu ne asigură nutrienți și nu ne asigură un trai de viață, ca să zic așa, pentru sănătatea noastră. Mezelurile de cele mai multe ori, și mă refer la mezelurile din comerțul nostru, care, să fim serioși, nu sunt de cea mai bună calitate. Nu cred că vă spun acum ceva surprinzător, însă mezelurile conțin un adaos de zahăr destul de mare și un adaos de sare. Să nu mai spun inclusiv de adaos de coloranți, de aditivi și așa mai departe. Și aș vrea totuși să vă rog, în cazul în care faceți un sandwich cu mezel pentru copilul vostru, măcar alegeți varianta mai sănătoasă. Mergeți în supermarket sau mergeți într-o măcelărie, într-o băcănie și alegeți carnea, un mușchiuleț, o șuncă, dar să fie feliată în fața dumneavoastră, pentru a putea vedea din ce parte a corpului al animalului provine acea șuncă și acel mușchi. Eu recomand carnea, mușchiul, mezelul să fie luat proaspăt, să nu fie luat o dată pe săptămână și consumat din el 7 zile și să se încerce să se ajungă de fapt la o carne mai sănătoasă. Poate să faceți dumneavoastră acasă, nu spune nimeni, puteți să luați un mușchi, puteți să-l afumați sau puteți să-l gătiți și puteți să faceți inclusiv un sandwich dintr-un mușchiuleț de porc cu ceva salată sau verdeață peste și credeți-mă că este mult mai bun și mult mai hrănitor față de o șuncă de Praga sau de un salam de Sibiu pe care îl cumpăr din comerț. Brânza topită, iarăși, este lucrul pe care îl întâlnesc atât de des în spusele copiilor. Ce mănânci tu la școală? Asta e întrebarea mea când îi văd și îmi spun, păi sandwich sau covrigi. Și sandwich-ul cu ce este? Păi cu mezel, cu brânză topită. Oameni buni, brânza topită conține cele mai mari prostii și este mega dăunătoare, mai ales că are un conținut caloric super mare, dar și grăsimi care nu sunt bune, nu sunt satisfăcătoare pentru corpul nostru. Că aici vreau să ajung și cu descrierea brânzei topite. Copiii, în general, au un venit, ca să zic așa, caloric, mult mai mare decât ar avea nevoie corpul lor. Și când spun asta, mă refer la faptul că mesele lor sunt de 2 ori mai mari decât ar trebui și decât ar putea ei să ducă. Asta pentru că noi suntem obișnuiți să mâncăm tot din farfurie și în cazul în care copilul nu mănâncă din farfurie, încercăm să-l forțăm cu mâncarea. Ei bine, brânza topită nu este o soluție. În niciun caz. Brânza topită este pe ultimul loc al listei, pentru o plăcere dacă copilul chiar iubește brânza topită, însă eu personal nu aș da brânză topită nici cățelului și nici unui animal. De ce? Am repetat. Grăsimi
extraordinar de grele, grăsimi în cantitate mare și din punct de vedere caloric chiar și este o bombă, care dacă vine la pachet cu 2 felii de pâine și cu un mezel, de exemplu un salam de Sibiu sau un parizel, gândiți-vă că al vostru copil are acolo cam 400-500 de calorii într-un sandwich. Foarte mult. În afară de mezel și brânză topită, mai punem în sandwich, de fapt nu mai punem în sandwichuri, însă dăm bani copiilor și bineînțeles că de aici apar de fapt obiceiurile nocive. În loc să își cumpere alimente de calitate, pentru că, repet, educația nutrițională în țara noastră este precară. Dar nu numai educația nutrițională pentru copii, ci și pentru adulți. Noi nu suntem obișnuiți să mâncăm sănătos, nu suntem obișnuiți să alegem de pe raft un aliment care să ne aducă beneficiu nutrițional, ci suntem obișnuiți să alegem de pe raft un aliment care să ne dea sațietate și întotdeauna vom alege într-o carne și un spanac sau fasole, hai să dau un exemplu mai apropiat, vom alege carnea, pentru că suntem convinși că în proteina animală, în carne, avem toate ingredientele, toți nutrienții și este cel mai complex aliment. Nu este așa. Asta aș vrea să înțelegeți și asta mi-ar fi plăcut să înțelegeți din toate întâlnirile noastre de nutriție, că pentru a atinge nevoile noastre de zi cu zi de nutrienți trebuie să mâncăm diversificat și trebuie să mâncăm din toate. Nu spun nu mânca mezel sau nu mânca brânză topită, însă modul în care o faci și timpul în care o faci să fie mai rare. Pentru că dacă devine un stil de viață, există obiceiurile acestea nocive care duc spre afecțiuni mai încolo, când o să fim mai adulți, că atunci când suntem tineri, corpul nostru reușește și produce, deși noi îl bombardăm cu tot felul de produse toxice. Aici, pe lângă nevoia copilului sau neștiința copilului de a mânca ce îi pune părintele, pentru că părintele știe ce mai bine de ce are nevoie copilul, mai sunt variantele în care copilul fuge de la școală, pentru că sunt povești reale, și își cumpără shawarma sau își cumpără KFC, Mac, ce mai aveam? Napolitane, biscuiți și pufuleți. Nu de puține ori am intrat într-o sală de clasă și mirosea a pufuleți sau a tot felul de chipsuri. Asta repet, pentru că obiceiurile noastre nu sunt create să prevenim și să știm să mâncăm sănătos. Patiseria, apropo de alegerea asta cea mai ușoară, și nu doar copiii fac această alegere, ci și părinții, ci și noi adulții mai facem aceste alegeri, patiseria balonează. Patiseria dată pe stomacul gol, când copilul nici măcar nu s-a trezit bine sau adultul, ca să spun așa, balonează. Efectiv, stomacul acela are de muncit câteva ore întregi pentru a digera făina. Făina aceea care conține gluten și care, pentru a avea voi o viziune așa ce se întâmplă în stomac, lipește intestinele. Și munca stomacului este destul de avansată, să spun, pentru a digera mâncarea de dimineață. Dacă eu mă duc și dau un covric de la prima oră, este clar că pentru următoarele 4 ore energia mea deja s-a focusat pentru digestie. Și am mai vorbit despre lucrul acesta, dar vreau tot timpul să vă readuc aminte de fragmente din conversațiile noastre trecute. Foietajul, de fapt, sau patiseria, pe lângă faptul că sunt destul de grele, în ele se introduc aditivi, se introduce sarea, da, pentru metodă de conservare și inclusiv zahărul, da? Ca să nu mai spun de arome și așa mai departe. Toate acestea, din păcate, sunt alegerile copiilor din ziua de astăzi. Din păcate, acestea sunt de asemenea obiceiuri nocive cu care creștem, cu care ne obișnuim și credem că sunt corecte. Nu sunt corecte. Aici vreau să punctez în seara aceasta.
și vreau să vă dau câteva exemple de mese cu care vă puteți ajuta. Copiii care primesc bani pentru pachet, de obicei aleg cele mai proaste variante. Aleg chipsuri, aleg covrigi, aleg biscuiți, pentru că aici nu există control asupra alimentației. Părinții, până la vârsta de 18 ani, au totuși un control asupra copilului. Asta este părerea mea și asta mi-o susțin și mi-am susținut întotdeauna. Dacă tu vrei ca al tău copil să fie sănătos și nu doar acum la 12-13 ani, ci și mai târziu viitorul adult, ai nevoie să implementezi niște reguli alimentare și nu doar la nivelul copilului, ci la nivel de întreagă familie. Căci copiii fac fix ce văd acasă și mănâncă fix ce văd acasă. Nu știu dacă vi s-a întâmplat să vină copii sau să meargă copilul vostru în vizită și să descopere gusturi noi și să fie încântați și dornici să guste și să testeze. Alți copii însă nu sunt dornici și știu că sunt foarte mulți copii care au o varietate vastă, ca să spun așa, de legume, de fructe, de lactate, chiar și de pește. Foarte puțini copii consumă pește și sunt de acord cu consumul de pește pentru că întrebându-i, cei mai mulți dintre ei sunt reticenți în consumul de pește pentru că are oase. Da, are oase. Însă acesta nu trebuie să fie un motiv al copilului pentru care nu consumă pește. Trebuie să ne ajutăm familia și copiii să înțeleagă că prin alimentație ne păstrăm sănătatea, vitalitatea, concentrarea, atenția, pe lângă faptul că arătăm bine fizic, ne și simțim bine fizic. Copiii funcționează prin puterea exemplului. Da? La copii, puterea exemplului este cea mai importantă. Cred că sper să nu mă fi blocat. Mie așa îmi apare. Dar eu am să continui. Bun, spuneam despre puterea exemplului și spuneam despre ce fac copiii. Mi s-a întâmplat într-o consiliere nutrițională pentru copii să fac un meniu pentru un copil, însă problema a apărut la mămică. Eu explicându-i meniul copilului, mămica era un pic reticientă și m-a întrebat la un moment dat cum să-i gătească copilului. Iar eu m-am blocat un pic în momentul acela pentru că și am întrebat-o, cum adică să-i gătiți copilului? Cum gătiți în casă? Iar de față cu copilul, mămica mi-a spus, păi eu nu pot să mănânc ce mănâncă copilul. De ce? De ce copilul trebuie să mănânce ceva și părinții altceva? Cum? Nu mi se pare logic și normal. Sunt foarte mulți copii care suferă de obezitate și într-adevăr au nevoie de un echilibru și o balanță în alimentație, în farfurie și o mai multă atenție. Da? Sunt copii care sunt atât de răsfățați de părinți și de bunici, căci nu se observă bariera în care trec peste kilogramele de mult avute. Da? Și atunci vine întrebarea de ce copilul trebuie să mănânce diferit față de părinte și de ce să nu mâncăm cu toții în familie același lucru. Iar aici copilul ar putea să înțeleagă de fapt că stilul de viață și alimentația sunt importante și că nu doar el trebuie să facă o schimbare, ci și părinții. Pentru că altfel se va naște frustrarea. Se va naște frustrarea dacă el n-are voie ciocolată și tu mănânci ciocolată. Sau dacă în casă există tot felul de napolitane, zăhărele, dulciurele, chipsuri și așa mai departe. Sunt părinți care se luptă cu copiii și le pun la căt, efectiv la dulap. Dar de ce mai există dulapul acela? De ce nu avem de 2-3 ori pe săptămână un dulap în care să avem variante sănătoase de gustări sau să facem gustări în casă? Am uitat despre perioada aceea în care noi găteam
sau reușeam să gătim ceva pentru noi, pentru familia noastră, prăjitură, mâncărică și așa mai departe. Știu că timpul ne-a rămas și este foarte puțin. Știu lucrul acesta și noi, femeile, ne împărțim în foarte multe aspecte, însă să știți că mai sunt și bunicii. Iar bunicii, de fapt, sunt cârcotașii, cum îmi place mie să-i numesc, și deși părintele investește timp și informație în copil, apar bunicii care spun: vai, nepoțelul meu nu mănâncă, vai, hai să-ți fac o prăjitură, vai, hai să-ți cumpăr o ciocolată. Nu mai sabotați părinții și copiii, mai ales copiii care merg spre obezitate sau au afecțiuni de sănătate. Bunicelele drage, nu mai sabotați sănătatea copiilor prin dulciuri. Puteți să le faceți chestii super sănătoase, pentru că acum există internetul și este la orice click distanță, că pe Facebook știm să stăm sau pe Instagram știm să stăm, și mă refer chiar și la vârsta a treia, să dai click pe o rețetă sănătoasă de tiramisu sau să dai click pe o rețetă sănătoasă de prăjituri Raffaello, este super simplu. Sau dacă nu, poți să întrebi în stânga, în dreapta, la un plafar, oriunde. Poți întreba, te poți documenta dacă vrei informația aceasta. Cred că v-am înnebunit puțin în seara aceasta, însă în alimentația copiilor sunt foarte fermă. Și când vine vorba despre sănătatea adolescenților și a copiilor, nu pot să trec cu vederea insolența, lenea și, ca să spun așa, lipsa de dorință a părinților și a rudelor de a-i ajuta pe copii. Pentru că de aici urmează să fie adultul din viitor. Și tot ce învață în cei primii 7 ani de acasă, îi va repeta în această viață, tot timpul și tot timpul. Și mă refer aici chiar și la mesele de pe timpul zilei. Cu toții avem mese favorite, cu toții avem arome, gusturi din copilărie și tocmai de aceea spun că primii ani de viață, primele gusturi sunt cele mai importante. Hai să vă dau câteva exemple de mese la care m-am gândit și m-am oprit, pentru că aș vrea să vă fiu de ajutor. Și m-am gândit cum ar fi benefic pentru copii. Vedeți voi, lucrând cu copiii din clasa 5-a până în clasa 12-a, m-am confruntat cu tot felul de situații. Cu situații de la copii cu antrenamente seara, copii cu pregătiri, copii cu tot felul de activități. Vreau să vă spun următorul lucru. Este recomandat pentru un copil din, să spun, din clasa a 4-a până în clasa a 10-a să aibă minim 5 mese pe zi. 3 principale și 2 gustări. Aici este susținerea din punct de vedere alimentar cu nutrienți. Asta în cazul în care copilul nu ia și suplimente alimentare naturale. 3 mese principale și 2 gustări pentru a avea mese mici și dese, pentru a îmbunătăți digestia și nu a bloca intestinele și a merge spre constipație. Exemple de mese. Uneori copilul învață după amiaza și atunci este clar că poate mânca primele 2 mese cele mai importante acasă, adică micul dejun și prânzul înainte să plece. Ar fi recomandat să mănânce consistent înainte să plece la școală pentru a-l susține cel puțin încă 3-4 ore și doar a avea o gustare foarte mică la școală, astfel încât să nu se întoarcă acasă hămesit și să mănânce cam tot ce este în frigider, ci pentru a avea o masă cât mai ușoară, fie formată din pește, fie formată din supe, ciorbe, fie formată din salate, fie formate dintr-o proteină cu salată sau proteină cu legumă, da? Iar în timpul școlii pachetelul să conțină lucruri diversificate, pentru că copiii se plictisesc rapid, da? El trebuie să aibă mese diferite, cel puțin din 2 în 2 zile. Pot să fac și sandvișuri, dar să am grijă întotdeauna pâinea să fie pâine integrală și să nu existe pâine albă sau pâine graham și în această pâine să am grijă ce să pun.
Pot să pun în primul rând mezel, dacă copilul își dorește lucrul acesta, însă am grijă lângă acel mezel să pun o legumă. Pot să fac al doilea tip de sandwich, brânzet, cașcaval sau brânză sau mozzarella cu legumă. Și la legumă pot să pun ardei gras, pot să pun castravete sau orice altă preferință are copilul. Nu-l chinuim să mănânce legumele pe care nu le vrea. Și atunci îl întrebăm, ce ai vrea să-ți pun în sandwich? Ce legumă? Și atunci legumele pe care și le dorește, punem în sandwich la alegere. Un alt tip de sandwich ar putea să fie sandwich cu, de fapt, lipie, da? Pe lângă sandwich pot să-i fac shawarma de acasă. Cea mai simplă idee, cea mai sănătoasă idee. În cazul în care vrea cu pui sau cu curcan, putem să punem pui sau curcan. Putem să punem și ton și așa mai departe. Și atunci pot să fac o lipie cu, la alegere, o proteină, cu morcov, cu avocado și eventual pot să-i pun și o cremă de brânză, ca să pot să-i pun și ceva mai, să spun, ca un sos. Da, rulez această șaormică, o pot să o tai pe din două sau pot să o las așa și să o dau copilului la școală. Este iarăși o variantă pe care copiii o preferă și adoră să mănânce varianta aceasta de shawarma făcută acasă. Deopotrivă pot să-mi fac lipie sau sandwich cu omletă, da? Și cu o frunză de salată sau cu o frunză de ardei. Sau pot, de exemplu, să pun morcov dat cu peelerul, da? Cu peelerul acela cu care curățăm cartofii și să punem fâșiuțe de morcov în sandwich sau în lipie. Deja nu cred că v-ați gândit la ideile astea până acum, dar există varianta aceasta foarte ușoară de a adăuga și altă legumă în afară de castravete, în afară de ardei. Bun. Sandwich cu frunză de spanac, morcov și cașcaval. Sandwich cu hummus, iarăși, cu spanac sau cu cașcaval. Pot să fac și iarăși sandwichul acesta a fost cu un mare impact asupra copiilor. Sandwich cu cremă de brânză, cu dovlecel pe grill și deasupra o fâșie sau mai multe fâșii de morcov. Super! Mai pot să pun, să întind pe pâine pesto, să pun mozzarella și deasupra să pun niște roșii sau ce aș mai prefera. Pot de asemenea să mai pun copiilor la școală orez cu legumă, în caserolă, clar. Pot să le mai adaug fructe cu nuci și aici am grijă tot timpul să diversific fructele sau să fac o salată de fructe, din 2-3 fructe, cu 10-15 nuci sau semințe. Pot de asemenea să dau copilului la școală, dacă are antrenamente sau are, știu eu, în timpul zilei pregătiri și așa mai departe, pot să-i pun, de exemplu, cartofi dulce cu somon sau pot să pun paste cu somon, paste cu ton, paste cu pui, da? Ceva pe care el poate să le mănânce și reci, de altfel. Da? Nu este exclus să pot să pun inclusiv o bucățică de cărniță, bineînțeles, nu cantități industriale, o caserolă în care pot să pun fâșiuțe de pui cu dovlecel sau fâșiuțe de pui cu un orez sau cu paste pe care el să le mănânce. Da? Dacă vreau să găsesc variante, voi găsi cu siguranță variante pentru copilul meu la școală. Și lucrurile astea sunt de obișnuit și de învățat, pentru că atâta timp, după un timp, copilul se va obișnui cu mesele și nu-și va mai dori să meargă să-și cumpere tot felul de prostii, pentru că din ce am observat copiilor, le place mâncarea gătită, le place mâncarea de acasă, în proporție de 80%. Și și-ar dori să aibă cu ei mâncare. Însă, nu toți părinții au timp să facă lucrul ăsta. Așa că pot să fac de cu seara și copilul doar să-și ia a doua zi de dimineață. Puterea exemplului, repet, este foarte mare. Ce mâncăm noi, vor mânca și copiii noștri. Ce vom refuza, vor refuza și copiii noștri și așa mai departe. Toată familia trebuie să mănânce sănătos.
cu toții trebuie să tindem spre o viață sănătoasă și să facem alegeri sănătoase. Nu spun să nu mănânci Mac sau să nu mănânci KFC sau să nu-ți faci poftă cu pizza. Dar fă-o mai rar. Nu te duce zilnic să-ți cumperi pizza din același loc. Mănâncă și tu următoarea zi o salată sau mănâncă și tu un pește, un ton, un somon, niște sardine. Da? Repet, mesele care pot fi reci, da? Pot fi puse într-o caserolă la școală cu copii. Să diversificăm un pic sandwich-urile. În altă ordine de idei, mai pot să le dau copiilor suc la școală, mă refer la smoothie, dar cu grijă pentru că trebuie băut cam în 30 de minute. De exemplu, dacă se trezesc foarte de dimineață și n-au timp să mănânce și trec peste micul dejun, ceea ce este iarăși o mare greșeală, putem să le oferim o cană sau un pahar cu suc sau ceva în care să punem un smoothie, iar în smoothie-ul acela să punem 2-3 fructe, să punem un lapte vegetal, să punem niște semințe de susan sau niște pulberi, ca să-i ajutăm un pic cu susținerea corpului. Sau pot să le pun eventual micul dejun la pachet. Pot să-i pun, repet, semișul cu omletă sau pot să-i pun semișul cu hummus și așa mai departe. Iar dacă am deja două semișuri, încerc să-i găsesc și o a treia formulă, fie un baton de fructe sau un baton de nuci, fie nuci, fie fructele proaspete. Cam acestea sunt spusele din această seară pentru mesele copiilor, pachetelele copiilor, de fapt și pachetelele adulților. Eu tot timpul când lucrez și nu am timp să vin acasă sau nu am timp să merg undeva unde să mănânc, am pachetelul cu mine. Îmi fac pauza necesară și mi-acord timpul necesar să mănânc. De ce? În momentul în care deja mă prinde foamea, nu pot să mă mai concentrez, nu pot să mai lucrez. Și este vital pentru mine să am tot timpul un nivel de energie ridicat. Am tot vorbit despre aceste aspecte și ce înseamnă energia, cum eu pot păstra și așa mai departe. La fel este și la copii, ba mai mult de atât. Copiii din ziua de astăzi sunt cu un job full-time, au 7-8 ore de școală, au pregătiri, au sport, au o grămadă de lucruri de făcut și mulți dintre ei de la vârste fragede, 12-13 ani, deja suferă de oboseală suprarenală. Așa că, pe lângă alimentația asta care m-ar sprijini foarte mult și mi-ar aduce un plus de vitalitate, cred că și copiilor le-ar fi nevoie de suplimente naturale, că-i cătină, că-i miere cu cătină, mai ales în perioada asta, că-i vitamina C, că-i magneziu, că-i zinc. Sprijiniți-vă copilul, ajutați-l, că fiecare organism are necesitățile lui. Necesitățile pe care noi uneori le trecem cu vederea. Și aș vrea să precizez, copiii mănâncă pe jumătatea porțiilor adulților. Asta până la vârsta de 14-13 ani, dacă nu faceți sport de performanță. Aveți grijă de voi, aveți grijă de familia voastră și aveți grijă și de sănătate, pentru că este cea mai importantă înainte de toate. Fără sănătate nu putem să facem ce ne dorim. La fel și pentru copii. Obiceiuri alimentare corecte, model de învățare pentru copil, pentru că el face tot timpul ceea ce vede acasă, ce aude, ce ascultă și așa mai departe. Și oferiți educația aceasta nutrițională, pentru că este vitală și va fi vitală de acum încolo. Vă doresc un weekend plăcut, o seară de vineri minunată. Vă mulțumesc că mă ascultați și ne revedem pe săptămâna viitoare. Vă pup și o seară minunată!